întâlnim pe dumneavoastră. Eu vin tocmai din nordul țării, de la Rădăuț. Nu v-am întâlnit niciodată, dar astăzi m-am bucurat să vă văd. Să vă văd că ați venit aici, pentru că m-am gândit la vremea care este afară și am zis că ploaia este o binecuvântare de la Dumnezeu. Ploaia este un lucru care face bine pământului. Ploaia este un semn că Dumnezeu ne poartă de grijă și dă ploaie peste pământul acesta ca noi să avem ce mânca, pentru că este importantă mâncarea. Și m-am gândit, oare în această localitate, în Fârtățești, oare nu vor fi oameni care să realizeze că Dumnezeu le poartă de grijă și dacă aud că se întâmplă undeva un eveniment în care se vorbește despre Iisus Hristos, oare nu vor dori să vină ei aici? Și mă bucur că dumneavoastră sunteți 5 persoane din această localitate care ați avut și aveți interes despre Domnul Iisus Hristos. Despre El vorbim. Sunt lucruri care ne aduc împreună. Eu sunt din Fălticeni. Din Fălticeni. Dumnezeu să vă binecuvânteze. De aproape de noi. Vă mulțumim. Sunt lucruri care ne aduc împreună. Vedeți faptul că știm anumite localități. Sunt lucruri din Scriptură care ne aduc împreună. Chiar dacă este religia ortodoxă, religia penticostală, dintre cele 7 taine ale bisericii sunt lucruri pe care cu toții le facem. Cu toții știm despre botez. Botezul este acel act pe care îl faci să mărturisești că Dumnezeu ți-a dăruit iertare. Avem apoi taina Sfântului Maslu. Cu siguranță ați auzit și dumneavoastră de ea. Și noi suntem oameni care facem lucrul acesta și împreună cu credincioșii. Suntem oameni care încă mai păstrăm valoarea căsniciei, anunții. Și considerăm că tinerii trebuie să se păstreze curați până vin înaintea altarului, înaintea lui Dumnezeu, ca să încheie un legământ cu El. Și toate lucrurile acestea ne aduc împreună. Ceea ce rămâne totuși după aceea, deși avem credințe care se unesc, este modul nostru de viață, modul de trai, modul cum percepem lucrul acesta. Pentru că am ajuns, din păcate, să ne urlăm unii cu alții, să spunem nu că la noi e mai bine, nu că la voi este așa, să evităm să avem întâlniri care ne aduc împreună. Dar adunându-ne împreună, noi vrem să vorbim despre acela care ne unește. Și în această dupămasă vreau să vă spun despre Dumnezeul nostru care ne poartă de grijă. Pentru că într-una din taine se spune despre pocăință, mărturisirea păcatelor. Și lucrul acesta vreau să rămână astăzi în mintea noastră. Despre pocăința pe care trebuie să o trăim. Noi credem și verbalizăm lucrurile acestea. Dar mai important decât ce crezi, este și ceea ce înfăptuiești. Că degeaba spui că ești creștin, dar tu doar la Paște îți aduci aminte de Iisus Hristos. Și mă gândesc că sunt unele persoane pe care le cunoașteți, care se numesc creștini, dar nu trăiesc o viață de creștini. Care se numesc creștini, dar m-au înșelat în viața aceasta, dar m-au adus ofense. Se numesc creștini, însă vorbesc urât despre Dumnezeu. Și gândindu-ne la alții, îi las pe ei și mă gândesc și la mine. Că de multe ori am spus că sunt creștin. Dar modul meu cum am trăit nu a fost frumos. Însă ce minunat este că Dumnezeu, prin pocăință, îți oferă șansa să lași ce a fost în trecutul tău, să privești înainte cu perspectivă și să trăiești o viață frumoasă de creștin. Vreau să dau citire din psaltire de la Psalmul 23. Vă invit cu respect să vă ridicați. Este un psalm pe care îl doresc ca din această zi, dacă nu-l cunoașteți, mergând acasă să-l recitiți și să vă doriți să cunoașteți acest psalm de rost, să-l învățați, să-l trăiți, pentru că este un psalm care a încurajat oamenii care mergeau în armată. Este un psalm care a fost turnat ca un balsam și o mângâiere în inima celor bolnavi, când preoții, când pastorii mergeau la oamenii bolnavi, le citeau acest psalm. Acest psalm a fost o alinare pentru cei care erau în temniță. Acest psalm a fost o alinare pentru văduve, pentru orfani. Acest psalm i-a adus pe oameni împreună. Acest psalm i-a făcut pe cei care sunt în spitale să vadă o rază de soare. Este un psalm minunat și îmi doresc ca cu toții să-l cunoaștem. Haideți în această dupămasă să-i dăm citire și să lăsăm pe Duhul Sfânt să ne vorbească din acest psalm.
Psalmul 23. Domnul este păstorul meu. Nu voi duce lipsă de nimic. El mă paște în pășuni verzi și mă duce la ape de odihnă. Îmi înviorează sufletul și mă povățuiește pe cărări drepte din pricina numelui Său. Chiar dacă ar fi să umblu prin valea umbrei morții, eu nu mă tem de niciun rău, căci Tu ești cu mine, toiagul și biaua Ta mă mângâie. Tu mi întinzi masa în fața potrivnicilor mei, îmi ungi capul cu de lemn și paharul meu este plin, te dă peste el. Da, fericirea și îndurarea mă vor însoți în toate zilele vieții mele și voi locui în casa Domnului până la sfârșitul zilelor mele. Amin. Reocupați locurile. Vă mulțumesc. Vă aminteam de ploaia de afară că este un semn că Dumnezeu ne poartă de grijă și cred că sunteți de acord cu mine. Faptul că noi suntem astăzi aici și am avut ce mânca este un semn al purtării de grijă. Observăm că Dumnezeu a lăsat în lumea aceasta ca oamenii să-și poartă de grijă unii altora. De aceea creștinii au fost primii care au înființat spitalele. Spitalele sunt locuri în care unii oameni poartă de grijă de alți oameni. Tot creștinii au fost aceia care s-au gândit să-i ajute pe alții care sunt într-o situație mai precară, într-o situație în care nu sunt atât de bine dezvoltați. De aceea au fost creștinii care adunau din bunurile lor, le puneau împreună și le trimiteau la alți oameni din alte localități să-i ajute. Poate aceștia aveau nevoie de hrană, poate aceștia aveau nevoie de o nouă locuință, poate aceștia aveau nevoie de anumite condiții ale vieții în care să poată trăi normal. Iar mai apoi, purtarea aceasta de grijă s-a dus că după ce s-au îngrijit de acești oameni ca să fie sănătoși din punct de vedere trupesc, să aibă unde sta, să aibă ce mânca, a fost purtarea de grijă trimisă de la Dumnezeu ca să le spună oamenilor și despre interiorul lor, despre sufletul lor, că au nevoie să fie iertați de Dumnezeu. Degeaba ai avea în lumea aceasta sănătate fizică, degeaba ai avea casă unde să dormi, degeaba ai avea frigiderul plin în fiecare zi. Dacă nu ți-a purtat cineva de grijă pentru sufletul tău, ești un om păgubit. Dacă tu nu ai arătat interes atunci când cineva a spus vreau să mă îngrijesc de sufletul tău, vreau să-ți spun despre Iisus Hristos care se poate îngriji de sufletul tău, pentru că noi nu suntem oameni care putem să facem ceva cu sufletul dumneavoastră, dar noi vrem să reprezentăm pe Iisus Hristos, ne pasă de dumneavoastră, vrem să vă purtăm de grijă și să-L aducem pe Iisus Hristos care transformă sufletul nostru, care dă viață în interiorul nostru și care ne ajută să trăim în viața aceasta, fie bună, fie mai puțin bună, cu o mentalitate diferită și mai aceea că Dumnezeu poartă de grijă. Fiind în nordul țării, atunci când a început războiul, am apreciat oamenii care erau aproape de graniță, românii care au mers și au purtat de grijă acestor refugiați. A fost foarte frumos acest gest când toți oamenii au lăsat deoparte credința sau gândirea lor în credință, fie ei de anumite denominațiuni, au lăsat la o parte, dacă sunt bogați sau săraci, au lăsat la o parte lucrurile care îi dezbinau, partidele politice, modul în care viveau ei viața, s-au pus împreună și i-au ajutat pe acei oameni. Am văzut și acolo mâna lui Dumnezeu care ne poartă de grijă. Apoi, vă apreciez aici pentru că sunteți părinți, sunteți chiar bunici, care ați purtat de grijă copiilor dumneavoastră. Este un exemplu minunat atunci când te uiți la copilul tău care este neajutorat și îi porți de grijă, să te gândești că asemenea lucru face și Dumnezeu cu tine, pentru că ești copilul lui, îți poartă de grijă. Îmi aduc aminte că eram într-o drumeție cu mai mulți oameni, dar era și mama împreună cu mine, împreună cu familia, și am ajuns în vârf de munte, însă majoritatea au uitat să-și ia ceva de băut. Și după o drumeție destul de obositoare pentru trup și care necesita să bei ceva, să te hidratezi,
Mulți s-au uitat în rucsacurile lor și n-au găsit nimica. Mama, așa cum este o mamă care poartă mereu de grijă, a avut la ea un fruct, poate îl cunoașteți, pomelul. Este un fruct așa mai mare decât portocala și este un fruct care îți satură cât de cât setea. Și când au văzut-o toți pe mama că l-a scos pomelul din gâzdan, toți au sărit pe ea. N-a ajutat-o nimenea să îl decojească, însă atunci, după ce a terminat de decojit, toți au sărit pe ea să ia o bucată ca să-și astâmpere setea. Eram lângă mama, eram puțin mai mic și am rămas marcat de gestul acesta al mamei. Nu și-a luat nimic pentru ea, dar când l-a desfăcut, când a luat o bucată, imediat a dat-o în dreapta și mi-a dat-o mie. Copilului ei. Am văzut modul în care o mamă renunță la ea ca să poartă de grijă copilului într-o situație în care avea nevoie de apă. Lucrul acesta m-a făcut să mă duc cu gândul la Dumnezeu care poartă de grijă copiilor săi. Și l-a luat pe Iisus Hristos, pe Fiul Său, și ne l-a dat nouă. A renunțat El la propriul Său Fiu ca să ne dea nouă, ca să avem iertare de păcate. Este cel mai minunat gest pe care Dumnezeu l-a făcut pentru noi. De aceea, în această dupămasă vreau să vă vorbesc de ce purtarea de grijă a lui Dumnezeu este mai măreață decât orice purtare de grijă a oamenilor din jur. Această purtarea de grijă a lui Dumnezeu este mai măreață decât toate celelalte pentru că ea ne asigură. Ea ne dă o siguranță a resurselor necesare pentru viața noastră. Dumnezeu, în îndurarea Lui, în măreția Lui, îți poartă de grijă, lăsând ca tu să poți să trăiești pe acest pământ. Primele 3 versete spune: Domnul este păstorul meu și nu voi duce lipsă de nimic. El mă paște în pășuni verzi și mă duce la ape de odihnă. Îmi înviorează sufletul și mă povățuiește pe cărări drepte din pricina numelui Său. În acest psalm, îl știți pe împăratul David. Împăratul David a avut o tinerețe pe care a petrecut-o la oi. Și a văzut că oaia este unul dintre animale care nu se poate susține singură. Ea trebuie hrănită. Unii ciobani spun: măi, oile câteodată sunt cam prostuțe. De aceea se spune și așa, turma cu oaia merge împreună cu turma de oi. Te pui acolo, dacă ea merge într-o direcție spre paste, toate oile după el, după acea oaie. Nu au această putere să se susțină singură, să meargă într-o direcție bună sau să gândească când vede pericolul să nu se ducă într-acolo. Și face această asemănare David, uitându-se în viața lui, că ori de câte ori a încercat el pe propriile lui forțe să meargă într-o direcție, să facă un lucru, nu a izbutit. Mergea spre păcat, mergea spre pierzare și poate mai atrăgea și pe alții împreună cu ei. Mergea împreună cu turma și mergea spre pierzare. Până într-o zi când a realizat și a spus: dacă nu ar fi Dumnezeu Cel care să poarte de grijă, unde aș fi ajuns? Și atunci face această afirmație: Domnul este păstorul meu. A realizat că El, de unul singur, nu poate să se autosusțină, nu poate să trăiască. Și a apelat la Dumnezeu să îl conducă. Oaia trebuie hrănită și oaia trebuie să aleagă să rămână în dependență de Cel pe care o conduce. Chiar dacă acesta, sau din perspectiva ei, nu știe dacă acesta îi vrea sau nu binele, dar trebuie să aibă încredere. Pentru că păstorul este cel care se îngrijește de ea, cel care depune efort pentru ea, cel care are interes pentru ea. Pentru că ce vrea un cioban? Ca oaia să fie hrănită bine, să o ducă bine și să aibă de la ea un anumit profit. Tot la fel, Dumnezeu vrea să ne facă bine și profitul lui Dumnezeu este acela că noi ne închinăm Lui. Este acela că noi îi aducem slavă. E acela că noi îi aducem și pe ceilalți împreună la Iisus Hristos. Pentru că oricine va spune că Dumnezeu nu are un interes, ar greși.
Dumnezeu este interesat de noi. Dumnezeu este interesat ca noi să-i aducem un rod. Dumnezeu este interesat ca noi să-i aducem și spre alții spre El. Dar știți de ce acest interes? Ca să ne ducă la o viață mai bună. Este interesant interesul lui Dumnezeu pentru că El își dorește ca tu să faci lucruri bune, să faci lucruri pentru El, dar nu ca în final să profite El de tine, ci ca în final să te ducă în împărăția Lui, să te așeze la masă și să ai o viață împreună cu El. Mai este și cealaltă parte, Satan, care și el are un interes. Are interes să-ți consume viața. Are interes să te sece de bani. Are interes să-ți bage probleme în familie. Are interes ca tu să te bucuri o clipă și după aia să suferi în trupul tău mulți ani. Dar știți care e interesul lui? Ca în final să te ia împreună cu El și să suferi mânia lui Dumnezeu. E interesant că și el are un interes. Dar totuși, în această după-masă, suntem niște oi care nu ne putem susține singure. Suntem niște oi care ne este greu să luăm o decizie singură. Suntem niște oi care poate vrem să mergem cu turma. Dumneavoastră ați venit în seara asta și sunteți numai 5. Sunteți puțini. Și v-ați gândit, bă, stai dacă oare nu-i problema la noi. Toți ceilalți merg cu hârdul în lume, merg la lucruri, să se mai uite la un mes, să mai stea împreună cu cei din lume, să mai consume ceva alcool. Și zic, băi, eu mă duc să ascult despre Iisus Hristos. Dar ce-o vrea ăștia de la mine? Oare ce se întâmplă? Prin faptul că ați ales să veniți aici, ați ales să fiți dependenți de Dumnezeu. Un Dumnezeu care ne poartă de grijă. Un Dumnezeu care are grijă în viața ta, ca tu să nu duci lipsă de niciun bine. Și făcând această referire, nu vreau să spun că dacă îl acceptați pe Iisus Hristos o să fiți bogați, că nu despre asta e vorba. A nu duce lipsă de niciun bine înseamnă a avea tot ceea ce ție îți este necesar pentru a ajunge în împărăția lui Dumnezeu. Dumnezeu este și acela care trebuie să recunoaștem, ne dă pâinea cea de toate zilele. O spunem și noi în rugăciunea domnească, o cerem de la El. El ne asigură și ne spune și în Evanghelia după Matei că se îngrijește de tot pământul acesta și vrăbile nu duc lipsă de mâncare. Deci dacă El se îngrijește de ele, cu siguranță se va îngriji și de noi. Deci Dumnezeu este unul care ne poartă de grijă și spune că copilul Lui niciodată nu va trebui să-și cerșească pâinea. Dumnezeu este și acela care atunci când îl accepți în viața ta, îți transformă viața, îți dă chef de muncă, te capacitează cu anumite abilități. Poți să mergi să-ți câștigi pâinea, poți să mergi să ajuți pe altul, poți să mergi să-ți susții familia. Și o faci lucrurile acestea împreună cu Dumnezeu. Dar nu pentru aceasta trebuie să vii tu la Dumnezeu că îți va merge mai bine financiar, că îți va merge mai bine social. De ce trebuie să vii la Dumnezeu? Este pentru că ești o oiță care te poți pierde. Dar venind la El, El îți va asigura tot ceea ce tu ai nevoie ca să ajungi în împărăția Lui. El mă paște în pășuni verzi și mă duce la ape de odihnă. Un alt lucru care ne asigură Dumnezeu este calmul interior. Este acea stare de pace în interiorul nostru pe care ne oferă Dumnezeu, fiind păstorul nostru. De multe ori ne gândim că sunt mai multe căi în lumea aceasta pe care o putem merge. Dar trebuie să cunoaștem că este o singură cale. Și calea aceasta o putem numi odihna în Iisus Hristos. Ce vrea să spună lucrul acesta, odihna în Iisus Hristos? Știți că sunt 4 condiții, am citit, ca o oaie să se poată odihni. O oaie și împreună cu turma nu stau jos dacă sunt fricoase. Oile nu stau jos dacă sunt flămânde. Oile nu stau jos dacă sunt muște sau paraziți. Și oile nu pot să stea jos dacă sunt certate, dacă tocmai s-au îngrâncit. Ceea ce face Dumnezeu, aducându-ne pe calea aceasta de odihna Lui, este că rezolvă în interiorul nostru starea noastră de spirit,
pe care nu o pot rezolva nici norofelul, nici albucaminul, nici paracetamolul. Cred că ați experimentat și dumneavoastră momente în care erați îngrijorate de ziua de mâine și nici o pastilă nu v-ar fi ajutat. Poate v-ați trezit în miez de noapte și vă gândeați oare cum voi rezolva problema aceea și n-ai mai avut somn. Poate ai avut o ceartă cu cineva din familia ta și în interiorul tău te simțeai că ceva nu e bine, dar nu știai cum să rezolvi. Nu știai ce să faci. Medicamentele nu te-ar fi ajutat. Poate ai fi întrebat un psiholog și el ți-ar fi dat niște sfaturi, ți-ar fi cerut bani. Dar fiind în odihna lui Dumnezeu, este calea în care Dumnezeu lucrează în interiorul tău. Te transformă și știi că grija de mine trebuie să o lași lui Dumnezeu. Este o dihnă și o pace pe care o puteți experimenta având un somn cum n-ați mai avut de mult. Un somn liniștit, spunând sufletului dumneavoastră, El, Dumnezeu, mă paște la pășuni verzi și mă duce la ape de odihnă. Nu pot să schimb cu nimic ziua de mâine. Nu pot să schimb cu nimic lucrurile care mi se vor întâmpla în viitor. Dar pot să aleg să mă încred în Dumnezeu. Vreau să vă aduc un exemplu din Scriptură. În Geneza se vorbește despre Avram, care a avut un copil împreună cu Sara, nevasta lui, dar a mai avut încă un copil, Ismael, împreună cu o țintoare, cu o slujnică a lui. La un moment dat, Sara, nevasta lui, se ceartă cu slujnica și o trimite pe aceasta împreună cu copilul în deșert. Ajungând în deșert, este ea o mamă împreună cu copilul și nu găsește o sursă de apă. Și pentru că ajungi uneori în situații din viață în care ești în deșert, nu ai sursă de apă, nu ai la cine apela, ești o mamă singură cu un copil. Singurul la care poți striga este Dumnezeu. Și strigă Agar către Dumnezeu și spune: Dumnezeule, scapă-mă! Și atunci Dumnezeu îi deschide ochii și în mijlocul deșertului îi oferă o fântână cu apă curată. Nu e o poveste, e un miracol al lui Dumnezeu. Pentru că avem un Dumnezeu care ne poartă de grijă și s-ar putea ca circumstanțele vieții tale să te aducă într-o situație în care nu mai reușești să mergi înainte. Dar acolo Dumnezeu îți va purta de grijă dacă tu apelezi la El. Acolo Dumnezeu îți va purta de grijă și cu pensia aceea care nu ți-o mai măresc cei din guvern și nu mai știi cum o să-ți plătești următoarele facturi. Dar te încrezi în Dumnezeu și Dumnezeu îți va purta de grijă. Pentru că aceasta este măreția purtării de grijă a lui Dumnezeu. Despre un asemenea Dumnezeu vorbim. Un Dumnezeu care se implică activ în viața noastră. Continui mai departe și vreau să vă spun că măreția purtării de grijă a lui Dumnezeu este mai minunată decât a oamenilor care ne poartă de grijă sau a celorlalți. Pentru că El ne lipsește în vremurile când noi suntem, ne însoțește în vremurile în care noi suntem lipsiți de credință. Vă spuneam la început că afirmativ spunem toți suntem creștini. Afirmăm cu toții Dumnezeu este în control. Vă aduc aminte cum am reacționat atunci când a fost pandemia? Atunci când toată lumea era înfricoșată, când ne ascundeam unii de alții ca să nu murim, dar declaram cu toții, Dumnezeu este în control. Sunt momente în viață în care oricât de tare am fi, ne lasă Dumnezeu să trecem prin valea umbrei morții. Și folosește David această imagine minunată pentru că nu este valea morții, ci este valea umbrei morții. Este ca acea umbră care de câteodată te sperie în întuneric, că este poate un lucru mic, dar o lumină care o reflectă și în spate, așa pe un perete, se vede o umbră mare. Era un lucru mic, dar te-ai speriat, pentru că ești om. Dar totuși, în vremuri în care ești lipsit de credință, în vremuri în care mergi la spital și vii înapoi, când îți spune medicul că a mai venit o boală, când îți mai dă încă o rețetă pe care trebuie să o iei de la farmacie, și în acele vremuri Dumnezeu îți poartă de grijă.
David vorbește de acest Dumnezeu. David l-a experimentat pe acest Dumnezeu. Și David vrea să ne spună și nouă astăzi. Dacă îl alegi pe acest Dumnezeu, dacă te lași călăuzit de El, El te va povățui. Și atunci când îți va fi mai greu, când vei fi lipsit de credință, atunci când vei fi poate pe patul de moarte și nu vei ști dacă vei merge în veșnicia lui Dumnezeu sau vei merge în veșnicie cu cel rău, El va fi cu tine. Avem un Dumnezeu care se îngrijește și este preocupat de modul în care noi sfârșim viața pe acest pământ. Este preocupat de modul în care tu vei ajunge la finalul vieții. Este preocupat de tine atunci când ai probleme în familie. Este preocupat de tine atunci când lumea se clatină, dar vrea ca să fii împreună cu El. Este preocupat de tine atunci când ai îngrijorări în viață. Și este Dumnezeu care este împreună cu noi. Chiar și atunci când trecem pe valea umbrei morții, eu nu mă tem de nicio rău, căci Tu ești cu mine. Dacă doriți să nu mai aveți frică de ceea ce se va întâmpla, dacă doriți să nu vă mai temeți de știrile pe care le veți mai auzi, dacă doriți să nu vă temeți când oamenii din guvern poate ne vor amenința din nou, dacă doriți să nu vă temeți de ce mi se va întâmpla, de ce va fi cu mine, puteți în această după masă să-L alegeți cu un Dumnezeu care ne poartă de grijă. Un Dumnezeu care este interesat de viața noastră. Vreau să vă mai spun o întâmplare pe care am auzit-o din partea unei femei din Ucraina. Aceasta este un proroc al lui Dumnezeu. Proroc al lui Dumnezeu înseamnă că prin Duhul Sfânt această persoană a fost capacitată să primească de la Dumnezeu anumite lucruri cu privire la unele persoane, cu folosul de a le încuraja, cu folosul de a le preveni de ceea ce se întâmplă în viitor. Este puterea Duhului Sfânt pe care noi, fiecare, o putem experimenta. Și spunea această femeie, pe ea o cheamă Natasha, că în biserica lor a venit o femeie, Nadia, din Ucraina, care l-a acceptat pe Domnul Iisus Hristos în viața ei. După ce l-a acceptat pe Domnul Hristos în viața ei, la o vârstă mai înaintată, nu a reușit să ia botezul. Nu a reușit să arate oamenilor faptul acesta și să aibă această mărturie. Și a căzut la pat după următoarele zile. Problema care era și de ce nu se putea face acest botez este pentru că oamenii din casa ei erau împotriva a ceea ce ea a făcut. Adică mai sunt oameni care, dacă te pocăiești, sunt împotriva ta. Îi spune, mă, ce ai pățit? Ai probleme la cap? De ce ai mers acolo? Ai mers și tu să auzi cum cântă pocăiții? Ai mers și tu să auzi cum se spune despre Iisus Hristos? Și Nadia, această femeie mai în vârstă, a trebuit să sufere din partea familiei ei aceste vorbe urâte. Însă, în încercarea ei, acolo cum era, avea nevoie de comunitate, avea nevoie de încurajare din partea lui Dumnezeu. Femeia aceasta, Natasha, despre care vă spuneam că este proroc al lui Dumnezeu, primește într-o noapte un vis. Și observă pe Nadia, care era într-un pat și era într-o casă pustie, întunecată. Și spune în vis, primește această înștiințare, să meargă să-i șoptească la urechea stângă unele cuvinte de încurajare, să-i spună că Dumnezeu o iubește, să-i spună că Dumnezeu a iertat-o de păcatele ei și să-i spună că Dumnezeu o primește în slava Lui. Femeia aceasta se scoală dimineața și se gândește, dacă acei oameni din casa lui Nadia nu o lasă pe ea și are împotriva noastră faptul că ea s-a pocăit și nu-i permit să ia botezul, cum ne va primi pe noi acolo? A avut experiența că au mers odată la ei și au fost amenințați cu sapa și cu toporul. Dar au spus, dacă Dumnezeu ne-a vorbit în vis să facem lucrul acesta, a vorbit cu bărbatul ei și a spus, haide să mergem la Nadia. Nu știu în ce stare se află, dar Dumnezeu ne-a spus că are nevoie de încurajare. Au mers acolo, când au ajuns acasă, au văzut poarta deschisă, au văzut și au intrat cu inima puțin micuță,
se gândeau că poate apărea din clipă în clipă cineva din casa lor ca să-i amenințe, să-i omoare sau să-i dea afară. Au strigat și au întrebat: alo, alo, e cineva acasă? Și nu au răspuns nimeni. Au urcat pe verandă și au văzut că ușa era întredeschisă, ușa de la intrare. Și au făcut mai mult curaj. Și au făcut câțiva pași înăuntru și au intrat. Au intrat și în camera de stânga unde era Nadia și a spus că atunci când a intrat în cameră era despărțit de o ușă cu un geam. Au intrat înăuntru, au văzut-o pe Nadia. Nadia deja nu mai putea să vorbească. S-a bucurat din privire când i-a văzut. Și sora, pentru că a vrut să se grăbească, sora Natasha, nu știa ce urma să se întâmple, a mers rapid la urechea ei stângă și i-a spus cuvintele de încurajare care avea nevoie acea femeie atunci. Bărbatul ei, Ion, stătea și vedea să se întâmple ce avea să se întâmple. A trecut fix în momentul acela o persoană din casa lor. S-a uitat pe geam, i-a văzut, aceștia au încremenit și ei și acea persoană a plecat mai departe. Ei n-au înțeles ce s-a întâmplat, au continuat să o încurajeze pe Nadia și au plecat după imediat acasă la ei, fericiți că au scăpat cu viață. Și mărturisea această femeie, Natasha, că după ce au plecat și-a adus aminte un aspect. Că Nadia era o femeie care era surdă de urechea dreaptă. Și Dumnezeu a fost acela care i-a purtat de grijă Nadiei și a înștiințat-o pe Natasha să meargă să o încurajeze într-un loc potrivit, chiar prin Valea Umbrei Morții, să o încurajeze și să-i șoptească la urechea stângă, că era singura ureche pe care ea mai putea auzi. Să o încurajeze și să-i spună vorbe de încurajare, pentru că nu mai erau multe zile și Nadia a plecat în veșnicie. Dar femeia aceasta era într-o stare în care nu putea să fie bucuroasă, pentru că se gândea că nu a făcut botezul în apă ca să poată să intre în Împărăția lui Dumnezeu. Dar observăm și din acest lucru care s-a întâmplat. Este o poveste reală. Pot să vă spun despre acești oameni și vizităm destul de des. Și observăm prin lucrul acesta că Dumnezeu este Cel care ești în vremurile lipsite de credințe, te însoțește, este acolo cu tine, îți dă putere, te încurajează ca tu la final să te întâlnești cu El. Și în final, aș vrea să vă spun că este măreț Dumnezeul nostru și măreția purtării Lui de grijă este miraculoasă, pentru că El ne oferă oportunitatea să ne închinăm Lui în mod continuu. Ce înseamnă lucrul acesta? Uitați-vă, sfârșește acest psalm. Da, fericirea și îndurarea mă vor însoți în toate zilele vieții mele și voi locui în casa Domnului până la sfârșitul zilelor mele. Aici David își exprimă dorința ca el să trăiască în templul de la Ierusalim toată viața lui. Pentru că știa că în acel loc este prezența lui Dumnezeu și în acel loc are parte de relația aceea cu Dumnezeu. Însă ce este minunat este că David realizează că Dumnezeu nu este limitat la un loc. Că Dumnezeu nu este limitat la anumite tradiții. Că Dumnezeu nu este limitat la anumite aspecte tradiționale sau moștenite din moși-strămoși. Ci Dumnezeu este Cel care îi oferă oportunitatea ca în toate zilele vieții Lui să poată să se închine. Și prin Domnul nostru Iisus Hristos avem această oportunitate, fie într-un cămin cultural, fie în casele noastre, fie într-o biserică frumos amenajată, fie la locul nostru de muncă, să ne gândim la Dumnezeu, să ne închinăm Lui, să cântăm și să facem lucrurile acestea, pentru că avem pe Iisus Hristos, singurul mijlocitor, singurul cu care trebuie să vorbim ca să avem acces la Tatăl. Nu mai avem nevoie de alți intermediari, pentru că Dumnezeu ne poartă de grijă și ne arată cât de minunat este lucrul acesta. Spunându-vă cât de mare este Dumnezeu și cum ne poartă El de grijă, vă aduc aminte că El are o intenție din partea noastră. Vrea să profite ceva de la noi,
care este spre binele nostru. Și în Roman, capitolul 2, le spune Pavel acestor oameni și îi întreabă și ne întreabă și pe noi în această dupămasă. Și spune în Roman, capitolul 2, cu versetul 4, nu vezi tu, și aici poți să pui numele tău, nu vezi tu că bunătatea lui Dumnezeu te îndeamnă la pocăință? Când observi ploaia de afară și vezi că Dumnezeu îți poartă de grijă, vrei să mai păcătuiești? Când vezi că Dumnezeu îți poartă de grijă în familia ta, te mai gândești să te mai cerți cu nevastă să mai faci păcate, înșelându-o? Când vezi că Dumnezeu îți poartă de grijă la familia ta, tu să mergi și să cheltuiești banii aceia pe lucruri nefolositoare. Când observi că Dumnezeu a fost cu tine prin banii umbrei morții, te-a ajutat să-ți plătești facturile, te-a ajutat să ai bani de medicamente, poate chiar ți-a dat și vindecare, tu să mai continui să vârfești, tu mai să continui să vorbești urât despre Dumnezeu, tu să continui să nu citești Scriptura, tu să continui să trăiești viața spunând, merge și așa vom vedea la judecată. Dumnezeu îți poartă de grijă și îți dă oportunitatea ca să fii un credincios, un pocăit, un creștin continuu. Azi, mâine și în toate zilele vieții tale să trăiești o viață împreună cu Iisus Hristos. După cum vedeți, Dumnezeu de atâta timp ne poartă de grijă și chiar când noi am răspuns cu răzvrătire împotriva Lui, El totuși ne-a mai lăsat în viață. Totuși astăzi ați avut ce mânca, totuși astăzi am avut ce să bem și astăzi încă suntem în viață. Dar va veni o zi când lucrurile acestea se vor sfârși. Când Dumnezeu ne va chema și dacă vei fi unul dintre aceia o oaie care n-ai vrut să asculți de păstorul tău, ci te-ai dus împreună cu alții, cu alte oi, la alte lucruri care nu-i fac plăcere lui Dumnezeu, va trebui atunci să te duci spre cel pe care l-ai slujit. Dar astăzi ai oportunitatea aceasta. Eu am fost bucuros că ați venit în locul acesta, pentru că sunteți oameni care aveți interes pentru Dumnezeu. Sunteți oameni care vreți să vedeți pe Dumnezeu cu o poartă de grijă în continuare. Sunteți oameni care vreți să experimentați o nouă viață împreună cu El. Și mă bucur că în această seară sunteți aici. Însă ce se întâmplă mai departe depinde de dumneavoastră. Noi nu putem să luăm o decizie pentru alții. Noi trebuie să luăm o decizie pentru noi personal. Și când l-am văzut pe Dumnezeul acesta măreț în viața mea, care mi-a purtat de grijă din pântecele mamei, medicii au spus că trebuie să mă nasc un monstru, pentru că mami, când era însărcinată cu mine, nu a primit destul oxigen și creierul meu nu s-a dezvoltat. Când am văzut pe Dumnezeu cum mi-a purtat de grijă și ne-a dăruit mâncare în casă, când am văzut pe Dumnezeu cum mi-a purtat de grijă și m-a ferit în accident undeva la 10 ani, când era să cadă un ATV peste mine și Dumnezeu m-a purtat de grijă și m-a lăsat în viață. Când am văzut pe Dumnezeu, când am trecut prin 2 operații și eram lipsit de credință, nu știam, în una am fost anesteziat total și am văzut purtarea Lui de grijă, am zis că Dumnezeu mă iubește prea mult ca eu să-L mai resping. Și am ales, într-un alt cadru decât aici, dumneavoastră, într-o fabrică de papuci, în zona noastră, să vin înaintea Lui și să-i spun, Doamne, sunt un păcătos. Doamne, sunt o oiță de aia mai năzdrăvană, care merge și îi place să se ducă ea cum vrea ea, dar nu face altceva decât tot să ajungă în preajma lupilor. Doamne, sunt o oaie care nu-mi place să ascult. Sunt o oiță de aceea care vrea ea să spurte singură și să se dea importantă. Dar realizez că fără tine, păstorul meu, nu voi ajunge decât în prăpastie. Știu că și în prăpastie avem un exemplu în Scriptură. Hristos lasă 100 alte de oi, 99 de oi și vine și o ia pe una. În această după masă a venit, a lăsat pe toate celelalte și a venit să vă ia și pe dumneavoastră. Ridică Dumnezeu și din prăpastie.
Dar dacă tu vrei să continui și să mergi în viața ta mai departe, El te lasă. Dar este beneficiul tău dacă în această seară îl alegi pe Iisus Hristos. Aș vrea să vă ridicați în picioare și să închei cuvântarea mea cu o rugăciune. O rugăciune pentru fiecare dintre noi și o rugăciune pentru dumneavoastră. Ca Dumnezeu să vă dea putere să alegeți ce este bine pentru viața dumneavoastră. Haideți să închidem ochii. Tatăl nostru Dumnezeu, îți mulțumesc pentru această dupămasă minunată. Îți mulțumesc că ne porți de grijă și ai lăsat ploaie afară. Îți mulțumesc că ne porți de grijă și am avut ce mânca. Îți mulțumesc că ne porți de grijă și avem o casă în care ne putem odihni. Îți mulțumesc că ești Cel care ne porți de grijă și interiorul nostru. Îți mulțumesc că nu ne lipsește niciun bine și că putem și avem orice oportunitate de a intra în Împărăția Ta. Îți mulțumesc pentru Biblia pe care o avem și pe care o putem citi. Îți mulțumesc, O Dumnezeule, pentru că Tu hotărăști slujbe duhovnicești în care putem să auzim de numele Tău. Îți mulțumesc, O Doamne, că Tu ai lăsat biserica Ta pe acest pământ în care ne arăți că ești interesat de sufletele noastre. Știu că Tu ești acela care ne poți dărui liniște în interiorul nostru. Tu ești acela care poți să fii cu noi atunci când mergem la medic și primim o veste rea. Tu ești împreună cu noi atunci când ne este greu în viață, atunci când nu mai avem credință, atunci când lumea se clatină. Tu rămâi Dumnezeu pe tron și ești împreună cu noi, ne poți de grijă. Ne cerem iertare în această seară că am fost niște oițe mai năzdrăvane, mai încăpățânate. N-am vrut să venim la Tine să ne porți de grijă așa cum Tu știi să o faci. Am crezut că putem singuri să ne ducem viața aceasta, dar ne recunoaștem că suntem neputincioși și că avem nevoie de Tine. Vreau să-ți mulțumesc că și Tu, prin jertfa Fiului Tău, ne dăruiești iertare. Ne ajuți ca prin pocăință să ducem o viață nouă, sfântă, împreună cu Tine. Îți mulțumesc pentru aceste 5 persoane care au fost în această dupămasă cu noi. Au avut interes pentru Tine. Vreau să le ajuți, să ia decizia potrivită, să se pocăiască pentru Tine, pentru Împărăția Ta și împreună cu ele să fim sus. Acolo în care Tu, în locul în care Tu ne-ai pregătit o masă, să stăm cu toți împreună cu Tine și să ne bucurăm o veșnicie de splendoarea Ta. Lăudat să fie numele Tău. Amin. Rog să stați.